Bună ziua, frumoși mei scorpioni! Bine, ne revedem, dragii mei! Astăzi m-am întors în sfârșit, după 2 zile de convalescență. Am pescuit un guvid, cum se zice pe la noi, da? Și am rămas cu această minunată voce. Sper să se audă bine, habar n-am, vom vedea. Eu o să încerc să vocalizez destul de bine ca să se înțeleagă tot ce vreau să spun. Da. Ok. Astăzi facem etalarea de iubire, bani și sănătate pentru toți cei care aveți soare, luna, ascendent sau Venus în Scorpion. Și începem ca întotdeauna cu cei care aveți deja o relație. Să vedem primele 3 mesaje importante care trebuie să le auziți de la mine în legătură cu atmosfera pe plan sentimental, să spunem așa, pentru voi, pentru această perioadă, august 2024, da? Deci, Scorpioni. În descriere, bineînțeles, o să vă las minutul exact pentru fiecare dintre aceste categorii și începem cu scorpionii care au relație. Luna august 2024, primele 3 mesaje, cele mai importante pentru voi. Ia uite, primul mesaj este să te lași în mâna destinului sau a Domnului, îmi vine mie să spun cu cartea asta, da? Dă-ți voie un pic, da? Lasă-te în mâna Universului, că El știe ce vrea pentru tine. A oferi. Avem aici următoarea carte, următorul mesaj. Nu știu dacă e vorba ca tu să oferi mai mult partenerului sau să-ți oferi ție mai mult, pentru că aici avem imaginea copilului interior, da? Aici. Această persoană își ține micul copilaș, propriul copilaș în brațe, încercând să-l protejeze. Vom vedea despre ce e vorba. Și avem călătorie. Pentru unii scorpioni, luna august are legătură cu călătoriile. Pot fi călătorii interioare, pot fi călătorii fizice, pot fi călătorii spirituale și așa mai departe. Da? La capătul cărților avem flexibilitate. Ce înțeleg eu din aceste mesaje este că probabil cei care aveți o relație este o lună în care e nevoie de o certă flexibilitate. Și aici nu știu dacă e vorba de oferă-i partenerului sau oferiți-vă ca parteneri un weekend cel puțin, doar voi doi. Da? Pentru că aici avem o călătorie, mesajul călătoriei. Și lăsați-vă acolo cumva, duși de atmosferă, duși de val, să vedeți ce iese. E posibil să vorbim pentru unii dintre voi de nevoia de a vă reconecta și de aia ni se spune aici sau vi se transmite vouă să încercați să fiți flexibili și să vedeți ce poate ieși în cazul în care vă faceți cadou pentru voi, da? Acest mesaj cu a oferi, e vorba de a-ți face un cadou ție și partenerului de viață, să faceți o călătorie împreună în luna august. Hai să vedem ce spune tarotul pentru voi, să vedem cam cum putem să conectăm aceste mesaje. Pentru scorpionii care au o relație, da? Sau cei care au soare, luna, ascendent sau Venus în Scorpion, bineînțeles. Ok, hai să vedem. 6 de monede, uite, flexibilitate și reciprocitate, a oferi. Cavaler de cupe și 4 de cupe. Cărțile tarot încearcă să ne spună aceeași povestioară care au vrut să ne spună mesajele, dragii mei, așadar aici este vorba de a oferi cumva, da? Oferim aici, a oferi o stabilitate, a dărui un pic mai mult, dar aici avem cineva oferă și altcineva ca și cum e cumva mofturos. Nu prea convine ce primește sau ce îi se oferă.
Nu știu dacă e vorba despre tine sau e vorba despre altcineva. Eu aș spune că este o lună în care scorpionii care au o relație trebuie să încerce amândoi să facă un anume efort pentru celălalt. Nu e vorba să facă unul singur, pentru că nicio relație nu e bazată pe o singură persoană. Suntem doi într-o relație, trebuie amândoi să punem așa 50-50, da? Ca să fie bine. Încercați să nu fiți mofturoși, indiferent că e vorba despre voi, că e vorba despre celălalt. Aici capriciul este vizibil, să spunem așa. Dacă nu e vorba despre capriciu, aici este vorba despre a fi, hai să spunem așa, analitic. Analizează sau, cel puțin, uită-te la ce are celălalt de oferit. Pentru că aici nu te uiți. Da? Această cupă cu care vine acest cavaler este asta de aici. Și tu te uiți la ceea ce nu prea îți convine că ți-a adus până acum și ceea ce are să-ți ofere de acum înainte, nici măcar nu bagi în seamă, nu prea poți să crezi că ar putea să-ți mai ofere ceva persoana asta. Atenție la acest aspect, aici e vorba despre încearcă și tu să fii înțelegător. Eu știu, scorpionul este pe alb sau negru, dar aici e vorba despre stai puțin că niciodată balanța nu se zguduie doar din partea unuia, da? Așadar, dragii mei, încercați să fiți cât de echilibrați posibil. 8 de cupe, regina de cupe, foarte frumos, și 3 de spade, da, aici au avut loc. Se vede că nu a fost o relație în care ultima perioadă cel puțin nu a fost una ușoară, din câte se observă. Au existat dezamăgiri, suferințe, nu știu, fiecare cu povestea lui în relație, dar aici, da, într-adevăr, cineva a suferit. Și cel care a suferit în această relație este cumva, nu mai e dispus să sufere, da? Avem această imagine care ne arată foarte clar că regina de cupe preferă, da, să întoarcă spatele suferinței, nu mai e dispusă să sufere, ea ajunge cât a suferit și preferă să se gândească, să-și ia, să spunem așa, nu neapărat să-și ia tălpășița, asta îmi venea să spun. Pentru unii dintre voi poate, da, într-adevăr vreți să părăsiți relația, dar n-aș spune că e pentru multă lume. Aici mai repede regina de cupe preferă să se îndrepte către lucruri care o satisfac din personal, da? Să nu mai fie dependentă, să zicem așa, ca celălalt să o iubească și să-i ofere. Asta este atitudinea reginei de cupe, din câte se observă. Cu toate că și celălalt sunteți cumva pe aceeași energie. Nu știu dacă aveți de-a face tot cu o zodie de apă, la fel ca și voi, scorpion, pești, rac, da? Avem doar zodii de apă, de moment. Pași de cupe, foarte interesant, este toată suita, vreau și regele de cupe ca să fie toată treaba bună. 8 de monede, n-a vrut să iasă, regele de cupe n-a vrut să iasă, uite avem împărăteasa, foarte interesant. Da. Eu cred că aici e o chestiune de încredere. Cel care a fost dezamăgit aici a avut loc un triunghi amoros. Nu știu dacă tu ai fost cel care ai dat cu băta în baltă, da, aici vedem. Dacă tu ai fost cel care ai avut o aventură în exterior, aici probabil 4 de cupe este apăsarea ta interioară. Probabil că sufletește, nu ești tocmai satisfăcut cu ce ai făcut, da? Nu neapărat că îți pare rău, dar ai o apăsare. Ai o apăsare pentru că știi că e ca și cum ai făcut o lată și când o faci lată e greu să recuperezi. Și aici este vorba despre unii dintre voi, probabil că într-adevăr vorbim despre încercarea celui care a avut o aventură în exterior, că ești tu, că a fost celălalt, nu știu, încercarea aceluia care a avut o aventură să îndrepte lucrurile în această lună. Dar e cumva pe poziție de descalificare. Da. Da, pentru că celălalt a prins aripi. Celălalt este mai bine din punct de vedere emoțional, nu mai este atât de distrus, ignoră durerea prin care a trecut.
încearcă să fie pe picioarele ei această persoană, iar cel care își cere iertare vede că nu are foarte multe aturi în mânecă și e conștient că trebuie să facă foarte multe eforturi. Unii dintre cei care au înșelat aici, în această poveste, inclusiv cere ajutorul prietenilor comuni, ca să poată probabil să aibă intrare la tine. Da? Că ești tu, că e celălalt, aici vorbim despre asta, da? Cel care a avut o aventură încearcă să ia legătura cu oricine comun, cu orice prieten comun pe care îl aveți împreună, face o grămadă de eforturi ca să demonstreze că vrea să se întoarcă acasă spășit, cum ar veni. Da? Foarte interesant aici povestea. Împărăteasa la capătul cărților vrea să ne spună că există posibilitatea ca această relație să se repună pe picioare, să se reconstruiască. E mult potențial în împărăteasă, dar aici trebuie cumva, nu trebuie grăbit nimic, pentru că aici trebuie să se facă lucrurile cumva ca la carte. Nu poate veni cineva la celălalt, da? Direct, fără să facă eforturi demonstrative, mă refer, fără să demonstreze. Nu merge doar cu vorba aici. Despre asta e vorba, da? Vreau să rămână clar că indiferent că ai fost tu, că a fost celălalt, cel care știe că are musca pe căciulă aici și știe că vrea să se întoarcă înapoi la celălalt, aici este vorba despre va trebui să demonstrezi. Negru pe alb, cu fapte, nu cu vorbe. Vorbele nu vor duce nicăieri. Această persoană nu-i mai umple inima cu vorbe. Nu. Femeia, eu aș spune că bărbatul din relație a fost cel care a avut o relație extraconjugală și femeia a devenit foarte puternică. Partea feminină se vede foarte împuternicită. Ok, aici ar putea să fie, împreună cu aceste mesaje, să fie mai mult către celălalt care nu a înșelat, da? Să îi se spună să se lase să-l lase pe celălalt să vadă ce are de demonstrat, ca să poți vedea ce are de demonstrat. Poate aici este vorba de vine și îți oferă te invită să faceți o călătorie împreună, ca să vă, nu știu, să vorbiți despre ce s-a întâmplat, nu neapărat dar face niște eforturi omul ăsta și am impresia că aici în dar ți se va face o călătorie, da? E posibil să fie asta pentru unii dintre voi. Ți se cere flexibilitate, nu neapărat să ierți, ci pur și simplu încearcă, dă o șansă, pentru că poate exista potențialul ca totul să se pună pe picioare. Da? E o lună în care lucrurile trebuie sau intențiile vor fi ca lucrurile să se pună pe picioare. Hai să vedem ce spun îngerii iubirii pentru voi. Avem o carte care a sărit, avem suflete gemene aici pentru voi, da? Aici spune că da, sunteți suflete gemene. Avem trădarea care ia, uite aici ce frumos a ieșit ea, da? Foarte, n-am să mă satur niciodată să zic că iubesc tarotul, niciodată. Dragii mei, trădarea poate însemna orice, nu neapărat că a avut o amantă sau un amant, ca să ne înțelegem. Trădarea pot fi anturajele din exterior, poate fi locul de muncă, o a treia energie care s-a infiltrat între cei doi parteneri și aici nu neapărat vorbim de amanți și amante, da? Întotdeauna când spunem trădare, gata, ne ducem toți cu gândul acolo, dar poate că nu e pentru toată lumea, da? Las-o așa, uite, vezi, deci aici e vorba despre asta. Dragii mei, indiferent ce s-a întâmplat și cum v-ați simțit trădați, toate aceste cărți și mesaje împreună spun același lucru. Dar las-o așa cum a căzut, că ai fost înșelat. Dacă tu nu vrei să pierzi persoana asta pentru că într-un fel sau altul,
o cunoști, știi că ai cu cine. Pentru că eu mereu zic, dacă știi că ai cu cine, în ciuda unei trădări, lucrurile se pot rezolva în momentul în care fiecare să pună acolo, da? Se pun anumite condiții. Nu poți să te împaci cu cineva și să zici, da, te iert și gata, până data viitoare. Nu va mai trebui să existe o data viitoare. Dar pentru asta va trebui să se facă eforturi, da? Da, aș spune că este o lună în care scorpionii care au o relație pot să-și repună relația pe picioare dacă acceptă să lase lucrurile așa cum au căzut, să le zicem, și să accepte această invitație. Poate că este o invitație să faceți o călătorie între voi doi singuri doar, mai ales dacă aveți și copii sau alte animăluțe prin casă. Bun, trecem la cei singuri, dragii mei scorpioni. Voi cei singuri, burlaci sau separați, să vedem care sunt primele 3 mesaje pentru voi în ale iubirii pentru luna august 2024. Îmi cer scuze pentru vocea mea minunată. Sper să se audă bine, repet și la voi. Hai să vedem. Scorpionii singuri, iubire, august 2024. Primele 3 mesaje de la cărțile oracole. Ui, m-am avut impresia că am luat 2. Empatie, primul card. Interesant. Nu știu la ce se referă. Relaxare. Ia vezi că poate ești prea relaxat. Și vinovăție. Nabelea. Dragii mei scorpioni singuri. Aici avem adevăr. Ok. Ui, nu mi-am dat seama că lovesc microfonul ăsta pe aici. Îmi cer scuze, dragii mei. Este o lună în care tu trebuie să fii sincer cu tine. Aici adevărul trebuie să-l spui ție. Nu trebuie să te duci să spui nimănui nimic. Dacă tu te simți vinovat cu ceva, nu știu. Eu am impresia că tu te simți vinovat. Nu e că te arată cineva cu degetul. Vom vedea ce vrea să spună tarotul, dar în principiu eu nu simt aici că e vorba despre alții care te arată cu degetul, ci e vorba despre tine. Tu te simți vinovat de ceva. Poate unii dintre voi vă simțiți vinovați pentru că ați fost prea lipiți sufletește. Această imagine din această carte îmi lasă impresia că ați fost legați sufletește de cineva foarte tare și acea legătură a fost atât de puternică încât voi ați fost foarte relaxați în acea relație. Dar, vinovăția pe care tu o simți pentru că te-ai lipit atât de mult de ultima persoană din viața ta, probabil, nu îți face în niciun fel bine, pentru că e ca și cum nu mai poți să te mai lipești de altcineva. Cam asta vrea să ne spună aceste cărți. Fii sincer cu tine aici, ni se spune adevărul, nu ascunde capul sub nisip ca struțul. Uite, aici avem un struț în depărtare, dar acceptă adevărul ăsta, ok, ai fost lipit de cineva. Dar asta nu înseamnă că tu trebuie să rămâi singur pentru toată viața, simțindu-te vinovat aici, că vezi, Doamne, cum am putut să fiu atât de relaxat și să mă îndrăgostesc sau să mă lipesc atât de mult emoțional de persoana aia. Nu e vorba de asta cu gura pe tine toată ziua, da? E vorba de, ok, mi s-a întâmplat, Domne, și mie, ca multor altor persoane, așadar viața merge înainte, trebuie cumva ieșit de acolo, din bula aia de vinovăție. Hai să vedem ce vrea să ne spună tarotul. Ups, măi, la voi sunt agitate cărțile. Da, voi sunteți agitați și
Îmi agitați și cărțile mele. Hai să vedem, dragii mei scorpioni, voi cei singuri. Luna august 2024, lăsați-mă să amestec cărțile. Le-am pregătit eu dinainte, dar totuși. Ok. Magicianul, foarte frumoasă carte pentru a începe etalarea de iubire. As de bâte. Împăratul, wow! Măi. Unii dintre voi începeți o relație cu cineva foarte așa, foarte șmecher, foarte suspus sau nu știu, foarte bine din punct de vedere, din toate punctele de vedere, pardon, inclusiv financiar, sufletește, e o persoană de încredere, e o persoană destul de orgolioasă, e o atracție între tine și cineva de genul ăsta. Sau, pentru alții dintre voi, voi emanați aici o energie exuberantă, puternică, dominatoare. Îi vrăjiți pe ceilalți, aveți grijă aici cu magicianul, șasul de bâte, e ca o vrajă de aia care ți-o face Harry Potter. Dragii mei, pentru unii dintre voi începe un nou capitol aici. Poate fi vorba despre împăcarea cu cineva cu care ai avut o relație cândva, dar pentru alții dintre voi e total nou. E total nouă această persoană. Aveți putere să manifestați persoana pe care vă doriți în viața voastră. Pentru alții dintre voi. Sunt foarte multe mesaje pentru voi. Da, hai să vedem mai departe. Împăcarea. Deci aici avem, pentru unii dintre voi este foarte bine aspectată împăcarea, da? Avem judecata, avem moartea, wow! Și doiul de monede. Împăcarea, dacă e vorba despre împăcarea cu cineva cu care tu ai avut deja o relație, aici este vorba despre a ști să alegi bine dacă într-adevăr vrei sau nu să te împaci cu persoana din trecutul tău. Cine se simte vinovat aici, poate nu ești tu, da? Aici. Poate este acesta care vine înapoi la tine să vrea să se împace. Și aici e ca și cum încearcă să nu fii din prima empatic cu povestea pe care ți-o spune această persoană, ci ascultă doar adevărul. Mie asta îmi vine să-ți transmit aici. Nu te culca pe o ureche. Nu fi atât de relaxat să zici că ai tu controlul asupra situației, pentru că controlul tău se poate duce destul de repede la vale aici, dacă nu știi să menții în frâu decizia, pentru că aici e vorba de a lua o decizie. Alegi, sau mă rog, te împaci, vrei să te împaci sau nu cu persoana asta. Aici se spune că înainte să accepti să te împaci, cântărește tot ceea ce îți spune această persoană, pentru că vine pe conotația magicianului și e posibil, pur și simplu, da, nu zic că nu se simte vinovată persoana asta, dar vine pe energia magicianului care poate fi manipulare, da? Are puterea de manipulare a cuvintelor, nu știu, a faptelor, poate evenimentele ți le schimbă fără să-ți dai seama din poveste, evenimentele din poveste mă refer, da? Aici e vorba despre a încerca să-ți păstrezi cumpătul și să-ți menții echilibru, indiferent ce-ți povestește persoana asta. Tu trebuie să fii treaz și cu controlul 100% în buzunar. Da. Da, există multe șanse pentru unii dintre voi să vă împăcați cu cineva care vine și cere scuze pentru că se simte vinovat și spune că s-a schimbat și așa mai departe. Dar voi trebuie să fiți nu neapărat în gardă, ci trebuie să fiți
treziți, să nu vă lăsați orbiți de niciun fel de povestioară. 6 de bâte, eremitul și cavaler de spade. Acum, împăcarea poate fi cu succes, da. Poate ieși ceva din nou din povestea asta, da. Aici avem 9 de cupe, da. Împlinirea dorinței. Tu ai tot stat aici, te-ai tot gândit la varianta asta și tot ai sperat și tot ai visat să ți se împlinească dorința asta de a te împăca cu această persoană din trecutul tău. Poate fi varianta ca în această lună să se întâmple evenimentul și poate ajunge la un succes fără nicio îndoială, doar că aici ideea este că el are nevoie sau tu ar trebui să-i spui că până nu-și rezolvă toate problemele pe care le-a lăsat nerezolvate, e un fel de pact. Accept să ne împăcăm cu condiția, da? Cu condiția, accept să ne împăcăm, moartea vine cu schimbare, cu condiția să rezolvi, da? Singurel aici, pentru că eremitul nu vine cu nimeni, el e singur, el își rezolvă singur problemele, rezolvă-ți problemele din trecut. Da, e un fel de pact aici care trebuie făcut cumva din partea ta. De aia ți se spune nu fi foarte empatic din prima cu persoana asta, ascultă-i povestea, dar nu te culca pe ureche aici, relaxat, da? Ce pur și simplu pune piciorul în prag până nu își rezolvă problemele, nu vei da un răspuns. Despre asta e vorba aici. Bun, dacă nu e vorba despre cineva din trecut, pentru alții dintre voi, pentru că au fost foarte multe variante aici, în cazul în care veți cunoaște pe cineva nou, cineva așa în energia împăratului, care e foarte atractiv, da? Ți se pare că e wow, e the one, femeie, bărbat, nu are importanță. Aici este vorba despre o relație karmică sau o persoană karmică în viața ta. Trebuia să vă întâlniți, aveți ceva de învățat unul de la celălalt. Poate că ceea ce aveți de învățat este echilibrul și îmi vine să spun în combinația asta, îmi vine să spun smerenia. Pentru că aici avem egoicul, cel care vrea să fie în lumină, egocentricul, să zicem așa, și avem umilul, adică eremitul. Această relație karmică dintre voi doi, probabil că reciproc aici va trebui să învățați lecția smereniei. E o relație cu foarte mult potențial dacă va exista flexibilitate între voi, să înțelegeți că două persoane, indiferent cât sunt de puternice, când intră într-o relație, fiecare dintre aceste două persoane are puterea să-l schimbe pe celălalt, pentru că viața este despre creștere, viața este despre nimic nu moare, totul se transformă, nu? E despre evoluție, nu-mi așa cuvântul. Așadar, această relație karmică, indiferent că este karmică, karmic nu înseamnă neapărat toxic, nu. Aici nu vorbim despre o relație karmică toxică, vorbim despre o relație karmică cu mari lecții de viață. Lecții care probabil vă vor învăța să nu mai arătați cu degetul către celălalt, să fiți mai empatici. Ambii, da? Nu doar voi. să încercați să fiți relaxați, să
să scăpați de furie, da? Să știți să mențineți controlul asupra furiei, da? Foarte frumos aici. Deci povestea voastră este una de lecție. Lecție pe care vă veți da unul celuilalt. Foarte interesant. Lecția sincerității, vine să spun, pe ambele părți, bineînțeles. Foarte frumos. În cazul în care, hai să mai vorbim despre o altă variantă, aici vorbim despre o putere personală foarte mare pentru alții dintre voi cei singuri. Sunteți pe poziția împăratului, mare grijă pentru că atrageți foarte mult atenția, captivați foarte mult, îi vrăjiți, cum am zis la început, da? Pe toți în jurul vostru. Aveți nevoie să faceți, cum spun, să expandați, cred că da, așa se zice în românește, această energie a împăratului într-un mod echilibrat. Dați-vă voie să arătați dezvolt sau să arătați această mare transformare pe care ați făcut-o în voi pentru că ați devenit împărați. Nu că nu ați fi voi scorpionii împărați, dar aici e vorba despre dacă până acum m-am ascuns în spatele cortinei, nu am vrut să mă cunoască lumea atât de mult. Acum e momentul să te pui în lumină, da? Deci aici, pentru că tu deja vibrezi într-o altă energie, aici nu mai e vorba de a sta ascuns, aici e vorba, ieși în lumina reflectoarelor. Tu te-ai schimbat foarte mult în ultima perioadă, ai devenit foarte puternic. De ce să stai acolo încă ascuns în spatele reflectoarelor când poți să ieși în lumină? Pentru că ai toate șansele aici să fii văzut, să începi o relație nouă, să-ți transformi viața din toate punctele de vedere. Da? Fă ceva. Profită de această energie și de această mare schimbare pe care ai făcut-o în tine. Nu mai sta încuiat în casă. Uite, vezi? Eremitul 6 de bâte. Ăsta zice, arată-te, și eremitul zice, nu, mai stai acolo în scorbură, că e mai bine să fii singur în această viață. Nu. Cavalerul de spade nici spune îndrăznește. Îndrăznește să ieși pe piață din nou. Ești foarte magnetic, ai toate șansele să găsești pe cineva. Că nu vrei, da, nu știu cine vrea să rămână singur până la bătrânețe. Ia uite, și cărțile astea nu mă lăsați să le amestec. Vă bat. Da, nu știu dacă mi-a căzut o carte pe jos, nu cred. Da, dragii mei, hai să vedem. Vreau 3 mesaje de la Îngerii Iubirii pentru voi, pentru această perioadă. Să vedem. Pentru cei singuri. Ok, a sărit unul. Îl luăm. Ocupă-te de problemele tale de familie. Wow, interesant. Viața ta amoroasă se va îmbunătăți când îți vei ierta părinții. Nu știu ce legătură are părinții. Pentru unii dintre voi poate fi o... N-aș spune aici că e vorba despre o karmă de familie, dar ar putea să fie că poate nu poți să ierți ceva și tu târâi după tine acel ceva pe care nu-l ierți și îl vezi în toți partenerii de viață. Ar putea să fie asta. Da? Încearcă să... Poate aici mesajul de empatie e legat și de părinți sau de unul dintre părinți. Încearcă să fii empatic cu persoana pe care nu poți să o ierți sau n-ai putut să o ierți până acum, ca să poți să treci peste și să faci într-adevăr acest proces de transformare până la capăt. Să-l duci până la capăt, să ajungi să te eliberezi de tot și să începi un nou ciclu cu adevărat aici, cu magicianul, prima carte, da? Lasă-ți prietenii să te ajute, cere și acceptă ajutorul și sprijinul celorlalți. Dragii mei scorpioni, cei care știți că sunteți așa foarte privați și nu vreți să știe nimeni despre viața voastră, eu vă înțeleg, dar totuși există, din ce spune acest mesaj, există prieteni care te pot ajuta. Lasă-i să te ajute. Codependență, următorul mesaj. Empatia pe care eu am văzut-o la început pentru una dintre variantele pe care le-am zis aici, e posibil, dacă
Cum am zis la început că aici a existat o conexiune foarte puternică între tine și cineva, a fost o conexiune care a dus la atașament foarte mare, emoțional. Și normal că e complicat să treci pagina și să treci peste acea poveste ca să intri într-o altă poveste. Încercați să fiți atenți la atașamentele emoționale puternice, dragii mei, pentru că dacă ne atașăm foarte tare emoțional de partenerii noștri și se întâmplă ceva, cu greu ne mai putem găsi o altă persoană. Nu e imposibil, nimic nu e imposibil în această viață, dar ok, trecem la bănuți. Hai să vedem ce se întâmplă în luna august cu bănuții pentru scorpionii mei frumoși. Mi-am adus un nou set de cărți aici. Hai să vedem că toată lumea îmi aminte cum se numește, că nu prea l-am folosit. Gregory Scott Tarot, dacă sunteți interesați, da? Hai să vedem. Scorpionii mei frumoși, Soare, Luna, Ascendent sau Venus în Scorpion, care sunt energiile pe plan financiar, să numim așa, pentru luna august. Și aici e agitație. Doamne, Doamne, ce de mai agitație pe la voi. Da, sper că nu sunt eu. Eu sunt bine acum, doar că nu sunt 100% în condiții de muncă 100%, dar sunt ok. Nu cred că sunt eu. Hai să vedem. Ups. La fundul în sus, nu știu ce s-a întâmplat. 8 de cupe, avem prima carte pe plan financiar. 8-ul de cupe este pentru unii dintre voi o insatisfacție, vreți să părăsiți un loc probabil în care sunteți sau vreți să renunțați la ceva pentru că nu vă mai umple din punct de vedere emoțional acel ceva, că e un job, că e un proiect, nu are importanță. 4 de cupe. Încercați să fiți foarte analitici, dragii mei, pentru că 4 de cupe este o carte de analiză în care dacă eu nu sunt bine cu ce am, nu-mi place cum funcționează proiectul meu, nu-mi place cum sunt la locul de muncă, nu-mi rămâne altceva decât să analizez foarte bine ca să văd ce alte opțiuni am. Da? Despre asta e vorba aici. Justiția. Pentru unii dintre voi vi se trage din cauza unei nedreptăți, îmi vine să spun. Ori cineva a atentat, a făcut ceva ca să... V-a făcut o nedreptate, pentru că aici, vezi, ăsta e ca și cum i-au dat să bea venin și ăștia alții stă și se uite la el ca și cum, na, că ți-am făcut-o. Până la urmă ne-am luat dreptatea în mâini, da? Aici un fel de răzbunare în această imagine, arată ca o răzbunare umană, da? Cineva acesta de jos a făcut un rău cândva și aici ca și cum justiția e justiția divină în general, dar aici e ca și cum justiția umană, da? Aș spune că ți s-a făcut o injustiție sau ai fost târât de către justiția divină, un fel de perioadă karmică, pentru că justiția e cum îți așterne, așa dormi. Da? Cam despre asta ne vorbește Cartea Justiției. În contextul karmă, să zicem, karmatic, da. Dacă tu nu ești satisfăcut acum, e momentul să observi de ce. Ai făcut ceva pentru tine care nu a fost corect față de tine și tu ai continuat să faci. Și bineînțeles aici justiția vine și spune, ok, cum ți-ai așternut așa, ai dormit, ce mai... Nu-ți convine, pleacă de acolo. 8-ul de cupe e o carte de plecare, nu-ți convine în situația în care te afli și nu ești satisfăcut, tu lea, nu mai sta acolo. Cam despre asta e vorba, da? Nebunul, iată, un nou început. Ești pregătit de aventură? Te întreabă nebunul. Opt de spade. Cărțile te îndeamnă să te îndrepți către o nouă aventură, să lași în spatele tău orice frică, orice blocaj, orice
să întorci spatele sorții, cum ar veni, îmi vine să zic. Și 8 de monede, băi, la voi e cu 8, aici e cu transformare mare la voi pe plan financiar. 8-ul de monede este cartea ucenicului. E momentul să încerci să faci lucruri pentru tine. 8-ul de monede este, bineînțeles, înaintea 9-ului de monede. 8-ul de cupe înaintea 9-ului de cupe, care 9-ul de cupe este cartea visului împlinit, satisfacției personale. 9-ul de monede, următoarea carte după 8-ul de monede, este cartea celui care este pe picioarele lui din punct de vedere financiar. Da? Deci aici vorbim despre o transformare, ești pe punctul, îmi vine să spun, dacă tu analizezi și vezi că până la urmă ți-ai făcut așa singur cu mâna ta situația financiară pe care o ai în momentul prezent, cum ți-ai așternut, așa ai dormit, dar dacă tu acum analizezi și zici, ok, îmi asum, a fost vina mea, am fost irresponsabil, nu m-am gândit că mă plafonez aici, 8 de spade poate fi o plafonare, da, adică stau așa și mă duc la fund, am mâini care încearcă să mă ajute să mă scoat de acolo, dar eu nu fac mari eforturi să întind mâna asta mai mult ca să mă agăț de aceea care vrea să mă scoată de acolo, da? Deci aici e vorba despre un fel de m-am complăcut într-o situație și 8-ul de monede vine și spune ajunge cu complăcutul în situațiile astea în care te legi la cap pe degeaba, fă ceva și în fiecare zi fă câte un pas, câte un pas pentru a putea deveni pe picioarele tale din punct de vedere financiar. Rege de bâte, avem următoarea carte, ia uite-l pe ăsta ce frumos e aici. Așa, coboară scările în măreția lui. E super frumoasă. Super frumos tot setul ăsta de tarot. Probabil că o să-l mai folosim de acum înainte. Rege de spade. Nu știu de ce am una cu curul în sus, una cu curul în jos. Aia și cărțile. Sunt și cărțile la fel ca mine, da? Așa un pic cu coronavirus. Regele de spade, regele de spade, regele de bâte. Dragii mei, aici vorbim despre a crede. A crede că tot ceea ce tu știi să faci și faci bine, pentru că aici avem un rege de bâte care ăsta e foarte talentat. Foarte talentat și foarte curajos, da? Regele de spade care este foarte bun strateg și este foarte corect. Tot ceea ce tu ai învățat și știi să faci foarte bine, e vorba doar de a folosi acea energie din tine. Cheful de a pune pe masă toată învățătura pe care o ai în bagajul tău. Da? Și aici avem steaua. Deci aici e vorba despre un vis împlinit pentru unii dintre voi. Nu știu despre ce vis este vorba, dar ar putea să fie visul stabilității financiare sau visul unui lider. Poate unii dintre voi vreți să fiți un lider, nu știu. Indiferent ce înseamnă lider, că ești propriul tău lider, că ai propria ta afacere, că ești lider pentru că vrei să investi și pe alții din ceea ce tu știi să faci, că vrei să fii pur și simplu promovat la locul de muncă. Aici vorbim despre o dorință împlinită de a urca pe scara ierarhiei. Despre asta e vorba aici, da? Dar trebuie să-ți folosești aceste daruri pe care le ai, curajul în primul rând și în al doilea rând mintea. Aici, uite, persoana asta e într-o bibliotecă, înconjurat, regele ăsta de spade, de toate cărțile posibile. El are cunoaștere foarte multă, e foarte deștept omul ăsta. Și nu neapărat vorbim că e tolbă de carte, nu doar asta, e și foarte inteligent. Spada este înțelepciunea noastră, este mintea noastră, da? La capătul cărților avem moartea. Uite ce imagine minunată are cartea Moartea în acest set de cărți. Este o pajiște verde în care nu te așteaptă altceva. Aici este imaginea perfectă a renașterii. Nu te așteaptă altceva decât lucruri bune. Uite cât e de senină, senin cerul, cât de verde e iarba. Deci aici vorbim despre o mare schimbare, da?
din punct de vedere financiar pentru scorpioni, în momentul în care conștientizează aici că au stat și s-au complăcut singuri și și-au făcut-o cu mâna lor în situația financiară pe care o au în momentul de față. Cum ți-ai așternut, așa ai dormit. Cam asta este. Dacă tu reușești să accepti lucrul ăsta și să întorci spatele tuturor complacerilor ăstora în care ai stat, da? Nu n-a sunat în românește, dar voi mă înțelegeți, și să faci eforturi pentru a-ți pune în valoare adevăratele calități și să ai un obiectiv clar aici cu steaua, pentru că steaua vine cu inspirație, lasă-te inspirat. Ceva vine către tine în această lună în care tu să știi cam pe unde să o apuci și unde poți să-ți folosești abilitățile astea de lider, da? Hai să vedem un mesaj de la acest minunat oracol. Scopul vieții se numește acest oracol pentru scorpioni în luna august 2024. Artist. Avem mesajul artistului aici, spune așa. Dacă te dedici activităților artistice, va fi benefic atât pentru cariera ta și pentru oricare altă arie a vieții tale. Deci tu ești un artist, tu trebuie să-ți pui în evidență aceste calități de artist. Avem artistul aici în Regele de Bâte, n-am nicio îndoială. Regele de Spade e artistul ăsta altul, pe legi, că cunoaște toate legile, da? Dar după cum am spus, lasă-te inspirat. Steaua este inspirație, creativitate, originalitate. Foarte frumos. Dragii mei, e vorba despre o mare schimbare pe plan financiar pentru cei care într-adevăr își dau seama că și-au făcut-o singurei cu mâna lor. Cam asta e ceea ce pot să spun. Hai să vedem ce vrea să ne spună cărțile tarot pentru sănătate. Pentru scorpionii mei frumoși, sănătate, luna august 2024. Foarte agitate cărțile. Măi, dacă nu, nici nu pot să le amestec, că îmi cad multe cărți cu voi aici. Ok. Hai să vedem. 4 de monede. Nu fiți gărcit. 7 de cupe. Și pași de cupe. Da, unii dintre voi probabil că așteptați niște rezultate și voi sperați să fie niște rezultate pozitive, neținând într-un fel sau altul cont de faptul că poate sunt niște rezultate sau au fost făcute niște investigații superficiale. Atenție, nu știu de ce mi se transmite acest lucru pentru unii dintre voi. Poate ar trebui să nu fiți gârciți și să scoateți un ban din buzunar și să vă duceți la privat. De ce nu? Ar putea să fie aici, da? Hai să mergem mai departe, să vedem. Foarte așa direct am intrat în subiect. 2 de bâte. 2 drumuri sunt aici cu 2-ul de bâte. Spânzuratul și caleașca. Avem 2. Deci aici e vorba despre ori e vorba despre 2 opțiuni. Mă refer, ai făcut o investigație, să zicem. Da, ai fost la un medic, aici e vorba despre al doilea. Mergi la al doilea medic. Poate unii dintre voi n-ar strica să vă gândiți și la posibilitatea să faceți ori dacă vă permiteți, bineînțeles, să cereți al doilea diagnostic în străinătate. Ar putea să fie. E vorba de o călătorie aici. În străinătate, depinde în ce țară sunteți, nu știu, în altă țară, unde aveți încredere că ar putea să existe un spital mai bun sau nu știu, dragii mei, aici e vorba despre gândiți-vă că în loc să stați așa cu capul în nor să ziceți oare să fac, oare să nu fac, pentru că aici e vorba de o alegere. Să alegeți să mergeți la o a doua opinie și aici e vorba despre stau așa atârnat și mă gândesc, oare ar fi bine să mă duc să mă caut și în altă parte. Toate cărțile spun da, du-te, nu fiți gârcit, du-te și caută-te, că cine știe ce găsește pe partea cealaltă. 4 de cupe, 5 de spade
și cavaler de bâte. La capătul cărților avem luna, avem contextul unei incertitudini, unei ceți, da? Avem o ceață aici, pe planul sănătății pentru niște scorpioni. Unii dintre voi nu știți ce se întâmplă cu voi pentru că bine nu prea sunteți așa. Din punct de vedere nervos, aș spune, poate aveți dureri de cap foarte dese, atenție, da? Totul are legătură cu cap. Partea ce înseamnă, nu știu, începând de la frunte și tot capul. N-aș spune neapărat și urechi, dar ar putea să fie, de ce nu? Pentru că spânzuratul ăsta aici are multă tensiune acumulată aici da? Sistemul nervos, aș spune. Poate din cauza nervilor, stresului, vi s-a dat peste cap cumva sănătatea, dragii mei. Ceva nu e în regulă, tu nu te simți ok, tu nu te simți bine și de-aia probabil n-ar strica să-ți faci niște investigații și probabil că dacă nu e vorba despre a doua opinie la alți medici, e vorba de a-ți face două tipuri de investigații, nu doar la cap, să vezi de ce te doare capul, mă refer, ci probabil că ar trebui să îți faci niște, dacă poți și îți permiți, bineînțeles, să te îndrepți și către terapie, pentru că aici sistemul nervos împreună cu sistemul, care ne agită și sistemul emoțional, ca să-l numim sistemul, că nu pot să-i spun altfel în momentul de față, e vorba de a sta și a analiza. Eu stau și mă analizez. De câte ori stau așa, nu știu, și mă gândesc prea mult, pentru că implică și capul, spatele, da? Mă gândesc prea mult, cad aici într-o hai să o numim melancolie, dacă vrei. Și nu mă simt prea bine nici din punct de vedere emoțional. Cu cât mai mult stau și mă gândesc la un lucru anume din viața mea, cu atât mai mult mă dau peste cap și emoțional. Da? Deci sunt legate una de alta și de-aia spun că acest doi de bâte e posibil să ne spună să alegi două căi, poate paralele, poate că n-au legătură una cu cealaltă, dar una este terapia și cealaltă este mă duc să-mi fac niște investigații în privința acestor dureri de cap care nu știu, Doamne, ce să fac cu ele, că nu mai scap de ele, da? Da. Dar aș spune că în primul rând sistemul nervos aici, pentru că este accentuat și cu cavalerul ăsta de bâte, da? Și cu caleașca, care ne vorbește din nou de mare viteză, deci aici e vorba despre sistemul nervos foarte agitat. Și ceva, tu știi că nu e ok la tine, cu luna aici și cu 7 de cupe, da? Ceața e destul de mare, dar nu înțelegi ce se întâmplă. Da, nu pot să zic altceva. Hai să vedem un card aici în legătură cu sănătatea, sunt mesaje de vindecare. Hai să vedem. Așteaptă-te la un miracol, ne spune această carte. Foarte interesant aici. Avem un mesaj, hai să-l citim. Așteaptă-te la un miracol, spune. Ceva va veni în viața ta care te va ajuta să te vindeci. Așadar, fii receptiv și exprimă-ți mulțumirea când acest lucru se va întâmpla. Exprimă-ți recunoștință. Obiectivul tău este să știi că lumea se schimbă sau nu neapărat se schimbă, se transformă, lumea se transformă în receptivul divinului dacă reușești să vezi divinul în toate lucrurile. Adică dacă tu crezi că totul în jurul nostru este divin, te vei transforma vei fi o persoană receptivă la lucrurile divine, așadar vindecarea se va întâmpla
foarte repede. Despre asta e vorba aici. E vorba să crezi în miracole, să crezi că se pot întâmpla miracole. Da. Nu mai am altceva, dragii mei, vă pupăcesc. Ne vedem data viitoare. Ciao!